să avem pardon. Am avut și ghinion ereditar, avem o gaură în buzunar, dar progresăm, încet, încet toți emigrăm. Mai bine venetici decât argați la securii. Bun venit la Starea Nației, eu sunt Dragoș Pătraru, gazda dumneavoastră. Îți vine să urli pur și simplu când vezi că niște politicieni care au dat jos un guvern nu se pot înțelege pentru a instala un altul. Niște imbecili. Asta într-o țară care se bate cu pumnul în piept că are cea mai mare creștere economică, în timp ce unul din trei români se află în sărăcie extremă, fără nicio speranță pentru o viață decentă. Mihaela Nabăr de la Fundația World Vision ne va vorbi în partea a doua despre sărăcia românilor. Pentru început vă propun să discutăm puțin despre treaba asta cu instabilitatea. Trăim și noi cu o teamă, bă, să nu respirăm prea tare, să nu vorbim urât, să nu... că nu vrem instabilitate. Dobânzile, ci că... sar imediat, pentru că e instabilitate, da? Investițiile mor subit, nu ca atunci când e stabilitate și vorba aia curg gârlă. Și toți se acuză, ai băgat țara în instabilitate, să scoatem țara din instabilitate, nu mai putem să ținem țara în instabilitate, gata, vă rog eu, prea mult cu instabilitatea asta, că devin instabil. Liniștește-te și expune în continuare. Că și stabilitate de aia în care totul merge pe dos, sincer, ne-am cam săturat, nu? Nu era stabilitate până să vedem cazurile de la Caracal? Nu e stabilitate în furtul de păduri, că tot vorbeam ieri? Oh, oh, oh! Dar ce stabilitate e acolo! De zeci de ani lucrează mafia lemnului într-o stabilitate ceva de speriat. Elveția, nu alta. E și stabilitate și e și stabilit ca să se mai întâmple așa niște zeci de ani, cât or mai fi lemne pe meleagurile astea. Proști mai suntem, mă rog, unii dintre noi și mai proști. Mă voi întâlni cu grupurile reunite ale Partidului Social Democrat. Este foarte greu să discuți cu liderii partidelor care au dărâmat guvernul, pentru că ei sunt părtași la ceea ce s-a întâmplat. Ei sunt direct implicați în căderea guvernului și ei au avut aceeași doză de inconștiență. Femeia asta, așa cum se întâmplă cu mulți din politica noastră, nu înțelege că într-o democrație se mai întâmplă să fii și în opoziție. Dar nu, nu, ei ajung să apeleze la tarom, auzi? Să înțepe ăia roțile avioanelor, să scoată cherosenul, să bage apă în rezervoare ca să nu mai zboare nimic. Pentru că atât îi duce bidonul, nu concep să mai stea și pe bară. E tragedie. Veorico, de unde până acum un an habar n-aveam cine ești, azi pare că te-a făcut stimabila mamă a dumitale șefă de guvern. A? Aveai guvern când erai mică la videle acolo? A, unde e Veodragă? A, e pe afară, iar se joacă de-a prim-ministru. E, și mai e treaba asta cu președintele mediator. Mediator în sus, mediator în jos. El trebuie să fie imparțial. El trebuie să se plaseze nu știu cum. El nu trebuie să... Pe lângă faptul că nu își îndeplinește rolul de mediator și dimpotrivă are un rol de instigator la ură și dezbinare, domnul președinte Iohannis și că acționează ca și un președinte de partid. Acționează ca și un președinte de partid, ca un președinte de partid analfabeto. Eu cred că președintele ar trebui să fie mai angajat. Sau să fie cu totul absent, simbolic. Da, să se ocupe de, nu știu, dezveliri de statui și decorări. Mulți înțeleg prin a fi obiectiv, imparțial, a nu avea opinii, a nu avea convingeri, a nu te exprima într-o direcție sau în alta. Asta numai tâmpiții pot să facă. Deși Iohannis, înainte să fie ales, zicea ceva de genul ăsta: pe mine n-o să mă vedeți acuzând primul ministru la televizor pentru ceva ce a făcut sau trăgându-l de urechi. E, da, multe tâmpenii ai mai zis și matale, Iohăniță.
Președintele nostru ar putea să fie în primul rând un critic al actului de guvernare. Ideea e să fie critic și în momentul în care la putere ajunge partidul domniei sale. Despre asta este vorba. Altfel, când vezi un partid că se zbate ca o găină cu gâtul tăiat, cum a ajuns PSD-ul, atunci cred că e de datoria ta ca președinte să curme această suferință a întregii țări. Într-un final va trebui să rezolvăm cumva în Constituție și profilul de președinte. Că nu prea știe ce face omul acolo și nu prea știm nici noi. Noi urlăm la el: fă bă și tu ceva, că tu conduci. Ce conduce? E, asta e altă chestiune foarte importantă. Președintele Klaus Iohannis participă la ceremonia de întronare a împăratului Naruhito al Japoniei. Evenimentul, marcat de foarte multe ritualuri, se desfășoară în prezența a mii de oaspeți din aproape 200 de țări, între care, spuneam și mai devreme, se numără și Klaus Iohannis, care este alături de soția sa, Carmen Iohannis. Ci că stabilește și nu știu ce chestii economice, acorduri, treburi. Oricum, țin să vă amintesc că avem un parteneriat strategic și cu Japonia. Întrebarea e: există vreo țară pe lumea asta cu care n-avem noi parteneriat strategic? Și ce e atât de strategic? Că nu văd cine știe ce fabrici japoneze pe aici, sau nu știu ce exporturi românești în Japonia. Lucrăm ca sclavii pe salarii de mizerie la niște componente pentru mașinile lor, curele de transmisie și huse de scaune. Marele parteneriat strategic, ce să-ți povestesc, pe 1500 de lei salariu pentru muncitorul român. Și mai e o întrebare: ce vorbește Iohannis despre chestiuni economice dacă în țară el n-are absolut nicio atribuțiune economică? E ca atunci când candidații la prezidențiale vorbesc de spitale și autostrăzi. Așa și... asta ar cam trebui discutat și modificat în Constituție. Ce vrem noi de la un președinte? Că poate nu vrem nimic, sau din contră, poate vrem totul. Dar așa, doar un băiat care urlă de pe margine, cum fac și eu? Nu știu ce să zic, parcă merge și fără, nu? Cât despre instabilitate, să mai rămână o vreme. Cu stabilitatea am încercat și nu e mare șmecherie. Mă, oameni buni, mă, de ce nu vă stâmpărați voi, mă? E, abia asta ar fi tare, să vedem după toată câcâiala că vine PSD cu un premier. Nea Klaus, vino bre acasă, lasă-i pe japonezi, că face PSD-ul iar guvern. În momentul în care 6 formațiuni politice nu reușesc să creeze o majoritate, vom încerca să creăm noi o majoritate. Cred că îl calcă Iohannis pe Orban cu bicicleta pe cap dacă se ajunge la așa ceva. Da, de fapt despre Orban trebuie să discutăm aici și despre Iohannis. În ce sens? În sensul în care oamenii se uită de fiecare dată spre cei puternici. După cum ați observat, oamenii îi urmează pe cei care transmit putere, chiar dacă uneori aceia mai calcă și pe lângă democrație. Așa sunt făcuți oamenii, vor să urmeze pe cineva care măcar pare că știe. Iar asta se manifestă în special în aceste perioade în care populismul umblă în fundul gol pe stradă și nimeni nu-i zice nimic. PSD sunt mai mulți colegi sau colege care pot fi premier. Eu am fost premier, acum vom găsi, dacă vom forma o majoritate, bineînțeles că poate fi și un alt nume, nu neapărat eu. Eu sper să merg la Palatul Cotroceni și atunci la Palatul Victoria să fie o altă propunere de premier. Iauzi, Nea Klaus, s-a rezolvat bre, poți să rămâi în Japonia, că vine Veorica la Cotroceni și pune ea ce premier vrea. Sunt mulți colegi, colege, oameni de nădejde, e timpul să mai vină și PSD la guvernare, nu? Destul asta pe margine. Altfel, cum vi s-a părut că râde Veo? Ca una care și-a pierdut mințile, alea pe care le mai avea? Sau ca una care nu și-a mai luat pastilele și acum se transformă? Fiecare om are probleme. E, uite, da, mă gândeam că ar fi excelent acum pentru funcția de premier domnul Darius Vulcov. Bă, e o capacitate. Eu am tot stat acum cu ochii pe premiile Nobel, eram sigur că ia și el ceva. Nu știu, măcar Nobelul pentru economie într-un rol secundar, mai exact de slugoi.
eminența cenușie a economiei PSD-iste a fost prinsă și cu un plagiat. Mă rog, asta e așa, ca o mică răceală pe lângă bolile lui grave, morale, de caracter. Dar premiul deșteptul partidului merge astăzi la Țapardel, Claudia Țapardel. Mă gândeam, n-am putea să le punem tuturor pesediștilor numele ăsta Țapardel? Țapardel mai mișto. Se discuta despre Tarom, că e căpușat, și fata asta zice: să știți că, din păcate, această companie, ca și multe altele, nu au fost căpușate numai pe timpul guvernării PSD, ci este o cutumă și o tradiție care se întâmplă în multe companii naționale. O, mulțumim, sărumâna! Vă duceți singură la DNA sau e nevoie să chemăm pe cineva? A luat o gura târâși, frate. Ce, bă, numai noi căpușăm, așa a fost mereu, toți am căpușat. Mă, fată, mă, ești tânără, nu ți-e rușine? E intrat pesedismul, nu ase, frate? Și pesedismul se știe, e ca reumatismul. A intrat în tine, nu mai iese. Stau foarte prost. Vai, vai, cât am râs azi de Eugen Tomac. L-ați văzut cum a ieșit de la negocierile cu Orban? Îi tremurau fălcuțele alea ca piftia lui Mamaia. Nu mai putea de nervi, de supărare, era dezamăgit. Mă mir că n-a plâns. Nici copiii când primesc cărți de la Moș Crăciun nu sunt atât de dezamăgiți. Vă jur, când i-am văzut bostanul ăla de păpușă gonflabilă umflată prea tare, m-am gândit la Băse. Abia ce l-a reevaluat Băse pe Orban, iar acum Ludovic îi face necazul ăsta. Ce necaz? Daună totală! PMP n-a primit practic nimic la aceste negocieri. Tăriceanu, Hunor și Ponta au decis în numele premierului desemnat ca PMP-ul să nu participe la această guvernare. Cum era? Ce zicea Băse? Că Tăriceanu vrea copanul de la PNL? Ce țeapă și-a luat Matolache, frumos! Dar l-ați văzut pe Tomac, nu-mi trece asta, ți se rupe sufletul, domne. E ca un copil supraponderal căruia i s-a promis că e dus la fast food, ca apoi să fie dus la o mătușă care îi dă broccoli și ștevie. Nu se poate, mă, așa ceva. Nu poți să-ți bați joc în halul ăsta de un suflet pur. Am înțeles că nu vrea să înființez un nou minister. Este în regulă, este punctul de vedere al premierului desemnat, al reîntregirii, un minister pentru relația cu Republica Moldova. Nimic, bă, nu le-a dat nimic. Tomacule, apă ți-au dat, bă, cât ai stat acolo înăuntru? Un par cu apă, o napolitană, vorba aia, doi pișcoți, bă, nimic? Dumnezeule, mai rău decât la pușcăriile alea ilegale ale CIA, a? Doamne, ce tortură! În partidul unui turnător, uitați ce închisoare politică face acest băiat Tomac. Ia, fiți atenți aici. Împreună cu colegii mei, membrii ai delegației, ne-a permis să finalizăm discuțiile cu cele 12 condiții și cerințe pe care noi le-am formulat. Și pot să vă spun că am căzut de acord asupra tuturor. Fie că este vorba de formula guvernului, și anume guvern monocolor, fie că este vorba despre zona economică. Păi ești nebun, ăstora le-a dat tot ce au vrut. Probabil la plecare i-a decontat Orban și drumul lui Tăriceanu, i-a dat diurnă, bani de benzină, tot ce trebuie. 12 condiții și toate au fost acceptate. Iar băiatul ăla, mă, băiatul ăla Tomac iese plângând de acolo. Ce inimă aveți, mă, oameni buni? Probabil că nu e așa, dar vreau să cred că fac asta doar ca să-și bată joc de Traian Băsescu. Așa vreau eu să cred. Vă rog, vă rog să nu-mi stricați plăcerea asta. Cu atât să mă aleg și eu de pe urma acestei moțiuni. Uite, așa ajung și eu să reevaluez pe Orban. N-o să-i mai zic și că mandolină, o să-i zic doar mandolină. Dar Băsescu, fraților, vă dați seama cât de jos? Să nu mai poți fi nici măcar soluția imorală, turnătorul pe care trebuie să-l bage unii în guvern pentru a avea majoritate. Atât își dorea Băsescu, mă, să fie și el Varanu, să fie și el Dan Voiculescu. Și nici asta n-a mai putut. Gata, tataie, du-te că s-a închis. Stați, stați, că mai am ceva delicios. A fost o întâlnire scurtă de un minut. Bă, mor de râs.
La ușă l-a ținut săracul, în hol. Stai, băieții, că nu te descălța, că avem puțin de discutat cu tine. Ieși afară, superb. Mi-a plăcut după aia Kelemen. Un om politic vorbește mult când vrea să arate că s-a discutat, domne, s-a muncit. Nu prea am ce să vă spun concret, e drept, dar o să vă zic asta în multe cuvinte ca să pară măcar că am muncit. Ăsta a fost Kelemen astăzi. UDMR votează guvernul, dar Kelemen nu voia să arate ca o centuristă care se aruncă la primii 10 lei pe care îi vede în față. Trebuie să fie un buget care țintește investiții. De aceea am recomandat și am cerut să începe cât mai curând discuțiile cu Comisia Europeană pentru a aloca, realoca, pentru a redirecționa fondurile europene. Nu te joci cu Kelemen, e o bestie. Dacă a zis Kelemen investiții, păi investiții vor fi, bă, că dacă nu, mama dracu' ea. Glumesc, am înțeles, Nea Kelemen, am înțeles, trebuie să votezi, aia e, n-ai ce să faci. Dar scutește-ne, te rog eu, cu atitudinea asta de om obosit care tocmai a cărat țara în spinare. Mulțumim pentru susținere. Și a ieșit azi Orban după negocieri. Cum să vă zic, femeile după naștere mai au fețele atât de obosite. Mă rog, spre deosebire de Orban, ele sunt fericite că au născut. Orban intră și mâine în chinurile facerii guvernului. Negocierile au decurs bine, am făcut pași serioși înainte și sunt la fel de încrezător. A? Ce față de învingător, domne, ce tonus, ce lumină în privire. N-am mai văzut asta de la Dragnea când a auzit sentința cu pușcăria. Era să zic, Orbane, că te albesc, că știa în cap, dar mi-am amintit că tu cu pensula, lasă, e ok, nu? Am convenit un cadru de colaborare care va fi materializat sub forma unor înțelegeri care vor fi validate în conducerea Partidului Național Liberal. Acte, protocoale, dă-i, semnează, aprobă. E și cu notar, cu de-astea? Sau se merge pe încredere? Au încredere unii în alții, cum le place sărăcia. A fost onest domnul Orban cu noi, da? Și a făcut și numărul de umor, mulțumim. Am abordat, practic, teme care vizează protecția mediului, teme economice, teme din domeniul justiției, teme din domeniul reformei electorale. Bre, ți-ai făcut temele? Ți-au dat ăștia și altele? Lucrezi de acasă? Da, s-au abordat de toate, cică. S-au făcut acte, s-au făcut teme, acum se vor pune pe semnat. Din ce înțeleg, PNL semnează chestii diferite cu fiecare partid. Nu e un program unic. Mă rog, treaba lor. Guvernul lui Orban e pe ultima sută. Să vedem ce zice mâine Băse după ce și-a luat-o azi în bot și cam aia e. Abordăm parlamentari individual și independenți și parlamentari a căror afiliere nu este clară în momentul de față. De asemenea, abordăm și parlamentari care încă sunt în PSD, dar care știm despre ei că nu agrează toate porcările pe care le-a făcut PSD-ul în ultima perioadă. A, frumos! Ați prins-o, da? Deci se lucrează în acest timp și pe la parlamentari PSD. Singur, prin parcări, ca Nenea Cuc, noaptea pe străzi de nebuni, a? Discuțiile care le-am avut cu ALDE. Procesul de selecție care l-am demarat. Orbane, că n-ai mâncat și azi. Nici n-ai ajuns în locul lui Dăncilă, că ai și început să te crezi premier. Vorbește, mă, omule, corect. Se uită la tine tinerii. Stai toată ziua cu educația în gură și nu știi când e care, când e pe care. Cum e și aia cu drage colege, la fel. Oricum i-ai zice, oricât i-ai explica de ce trebuie să spună dragi colege și dragile mele, Orban o ține pe-a lui. Bine v-am găsit, drage colege și dragi colegi. Haideți că încep tradițiile noastre de toamnă. Avem chestia asta românească, Halloween-ul ăsta al nostru, apoi Black Friday, dăm ceasul înapoi, să face tolburelo. Ce mai e? Da, fraților, corect. Apare MCV-ul. Raportul recunoaște îndeplinirea doar a două recomandări din cele 12 formulate în 2017. După cum ați observat și dumneavoastră, raportul este critic. Da, este cel mai dur MCV din ultimii 10 ani, fraților. Au venit ăștia și ne-au dat cu el în cap de... Ne-a ieșit un dita mai cu cuiu, cât capul lui Ciordache de mare, da. Chiar așa, mă, oare ce mai face Nea Florică? Altă întrebare.
A, da, sau domnul Nicolicea, să vină cu diploma lui de nota 10 în drept, să le explice el funcționarilor de la comisie că n-au înțeles nimic din ideea noastră de justiție. Ce vorbești, domn? Niște idioți care pot să se ia de mână cu ceilalți proști făcuți grămadă, ăia din comisia de la Veneția și din Greco. Păi, domnul președinte ar trebui să răspundă, pentru că dacă mi-aduc eu bine aminte și cred că mi-aduc bine aminte, domnul președinte trebuia să pună în aplicare decizia Curții Constituționale, trebuia să avem un ministru la justiție pe care l-am nominalizat și pe care dânsul a respins. Deci cred că ar trebui să dea mai multe răspunsuri legate de MCV, domnul președinte. Da, ce să, l-am cerut pe Nicolicea și a venit doamna cea neconflictuală. Ea n-are nicio treabă, n-a văzut, n-a auzit, n-a băut, n-a mâncat. N-are nicio muscă pe coc, n-are nimic. Iohannis să răspundă, domne. Oulă, nici nu știe săracul ce l-așteaptă când se întoarce din Japonia. Nea Iohăniță, adu-i tată un magnet de frigider, ceva, să nu mai stea îmbuvnată. Consider că acest raport al MCV-ului nu trebuie politizat și că trebuie să lăsăm magistraților, așa cum lasă și Olanda în raportul Greco, să ia măsurile cei din justiție, fără ca politicul să intervină. Dacă vrem o justiție independentă, dar când președintele României intervine în justiție, nu putem vorbi de independența justiției. A, evident că nu trebuie politizat. Vechea ei placă. Orice ea îi spune, nu trebuie politizat. Îi cer o rețetă de zacuscă, ea ți-o dă, nu-i bai. Dar după ce pune un vârf de sare și un pic de piper, are grijă să adauge: știți, nu trebuie politizată. Da, doamnă, în niciun caz. Dar ce s-a amestecat vreodată politicul în justiție? La noi? Niciodată, domne. Cine? Unde? Când? De ce? Niște sfinți. Nu cred că suntem la momentul la care trebuie să ne punem cenușă în cap și să continuăm să înghițim pastilele date de multe ori de niște specialiști mediocri trimiși de Uniunea Europeană. Trebuie să rămânem cu MCV-ul, dar să avem o discuție foarte serioasă cu Comisia 1. Ce vrea de la noi? Op, și Nea Petrov, de unde ai apărut, bre? Ci că să avem o discuție cu comisia. Păi, Nea Traiane, scoate-o la o terasă, servește patria, ce naiba. O primă problemă este calitatea asistenței pe care am primit-o în acești 10 ani. Nu se poate după 10 ani să vii să spui justiția e un dezastru. Înseamnă că și tu, partenerul meu de MCV, Uniunea Europeană, ai o problemă. Da, domne, ei sunt de vină, dă-i încolo. Ia uite ce pornit e băse pe MCV. Nu ne așteptam, mai ales că el e de 5 ani, cu pensia, cu nepoții, cu animăluțele din curte. Da, a fost și senator, dar mai degrabă decorativ, ca să nu se plictisească ospătarii de la bufetul Parlamentului. Marea problemă pe care o are și România și Uniunea Europeană este că totul s-a limitat la statistici, câți am arestat, câți am judecat, câți am băgat în pușcărie și nu la calitatea personalului din magistratură. Corect, asta am reclamat și noi pe aici. Bilanțuri, statistici, numere, statuie lui Chioveși, iar pe lângă ea din ce în ce mai multe portocale. În fine, revenind la Băsescu, pe undeva îl înțeleg și pe el, parcă îl și aud. Bă, l-am băgat pe frate mi la pârnaie, am condamnat-o pe nuțica, vorba aia, v-am dat-o pe Chiove și procuror european, ce mai vreți de la noi? Nea Traiane, știu cum facem. Îi trimitem pe copiii lui Bercea Mondial să negocieze MCV-ul cu experții europeni. A? Sunt cei mai buni pe meserie. Ai văzut ce au făcut cu frățiorul Matale, cum l-au împachetat? Pe Izaura, pe Grinică, pe judecător. Judecător, da, ăsta-i numele din buletin. Ar fi tare să aflăm că există și un fiu pe nume MCV. Ar fi singura noastră șansă să auzim în următorii ani expresia: frățioare, l-au ridicat pe MCV!